Vorbește, mami. Vorbește la albinuța. Cum faci albinuța? Ea vorbește, iubire. Cum îi spunem? Uite că râde. Râde, mami. Așa, mami. Da, iubire. Așa, mami, îți place albinuța? O, s-a oprit. Hai că mai face mami să fie. Zi, mami. Cum îi povestești tu? Cum râzi? Îi spui a? Așa, mami. Ce spune-i? Spune-i tot la albinuța. Da? Unde e albinuța? Uita. E happy? De Bumblebee. Da. Nu, că se supără eluța acum.